Salutare tuturor, eu sunt Alex și am revenit cu un nou gameplay, de această dată într-un joc nou. Jocul se numește Cube Director's Cut. L-am mai jucat un pic înainte, este un joc destul de interesant. Dacă ați jucat de Stanley Parable, este ceva tot gen pe parte psihologică. Până acum nu am întâlnit chestii destul de avansate, însă pare destul de interesant și sper să ne distrăm jucându-l împreună. Ținând cont de cât de multe persoane o să aprecieze modul în care desfășoară aceste gameplay-uri, poate că o să continui și o să fac o serie întreagă sau poate că o să-l termin, ceea ce oricum aș vrea să fac. Deci, după cum puteți auzi și microfonul este mai tare, să mă uit la setări să văd dacă sunt ok, pentru că simt un pic de lag la mouse. Ok, o să las așa totuși. Îmi pare rău dacă o să fie probleme pe parcursul gameplay-ului. Oricum o să iau de la început și o să fac un gameplay cam de aproximativ 10 minute, pentru că nu vreau să încarc nici memoria calculatorului prea mult și nu ar fi asta o problemă, însă durează foarte mult să le convertesc, să reduc din giga, iar apoi să le încarc pe YouTube și de aceea prefer să fac videoclipuri mai scurte și pe de altă parte cei mai scurt nu e atât de plictisitor. Poate că la un videoclip de 30 de minute vă plictisiți. Ok, să începem, o să vă las să vă introduc în povestea jocului, iar apoi o să încep să comentez pe parcurs. Vreau să spun de la început că nu sunt genul care să facă glume sau să înjure. Sunt persoană serioasă și când mă refer la glume, mă refer la glume de prost gust. Poate că o să mai auziți glume pe parcurs. Ok, să îi dăm drumul. Are you? Da, sunt. Ok, după cum puteți auzi, sunt mor de răcit. O să-mi fac un cold între timp. And what if it didn't kill him? With all due respect, your best guess is still just a guess. We need to have faith in the possibility of good. Wait, hold on. His oxygen consumption's going up. I think he's alive. He's conscious. Hey, go steady down there. You've been out for a couple weeks. 15 days, in fact. They thought you were dead. If it wasn't for your life suit, you probably would be. E o poveste destul de interesantă. We can't link it to your POV camera, and it looks like communications are only working one way. You can hear me, I hope, but I can't hear you. That means we don't know how badly you were affected by the transportation. If you're feeling confused or disoriented, you should know that deep space travel can do you pretty serious psychological damage, especially to your memory. Even a few hours out there in the dark can cause permanent problems. I'm gonna be honest with you. Mission controller concerned you might have no idea who you are or why you're in there. If that's true, I have some difficult facts for you. You're a long way from Earth, a very long way. But every single person on the planet is depending on you. That thing you're inside right now, whatever it is gonna hit Earth in the next few hours. And if it does, that's the end of everything. You need to decipher and dismantle it from the inside before that happens. I just hope you haven't forgotten how. We all do. Now listen carefully. This is important. The reason why it's me talking to you and not Mission Control is because you're too far out into deep space. Their signal can't reach you out there, but mine can. I'm Commander Novak. I'm an astronaut on board the International Space Station. I'm gonna relay everything they tell me, but the bad news is, every time I orbit around the far side of the Earth, I'll move out of radio range. When that happens, you're gonna be on your own for a while. Just stay calm and keep your head straight until I get back into range. Okay, this is it. I'm orbiting out of range now. I'll be back soon. Just remember what I've told you, and believe it.
Ok, suntem pe cont propriu de acum înainte. Din câte ați înțeles probabil de la acest astronaut, nu pot să zic această astronaută, nu cred că e o meserie pentru femei. Oricum, am fost informați că ne aflăm pe o chestie, ceea ce este cel mai important, pe o chestie, nici ei nu știu exact ce este, care se îndreaptă către pământ și o să-l lovească în câteva ore. Și noi suntem responsabili de a opri această chestie. Ce este problema care problemele de fapt care apar în calea ta sunt de fapt destul de grave, pentru că această misiune este atât de complicată și de complexă încât tu e posibil să nu-ți amintești cine ești și nici măcar nu știi exact cum trebuie să te manifestezi pe această chestie, deci e destul de complicat. Asta e ideea principală pe parcurs, o să vedem care e chestia. Ok, după cum puteți vedea, cam așa se manevrează lucrurile pe aici. Este ceva în gen, din gameplay, ceva în gen Mirror's Edge, după gameplay, cam așa arată. Deci, o să vedeți pe parcurs anumite cubulețe cu culori de genul. După click stânga se ridică, iar după click dreapta le lăsăm. E o idee foarte simplă la început. Doar te urci și apeși click stânga până ajungi la nivelul dorit. Ok. Mai târziu o să trebuiască să le combini. Da, aici se fac un fel de scări. Ok. Nu mai merge tras. Asta mai dăm în spate un pic. Ok. Stai la de sar pe el? Da. Nu vreau dat. Aici e foarte tare. Oh, we're having fun here. Acum ideea trebuie să fac din timp. O păs de acum. Așa. Haide-te jos. Oh, da, interesantă chestie. La fel aici și o să sărim acolo, cred. Habar n-am. Oh. Acum, cred că trebuie să facem așa, lăsăm asta în jos și perfect. Ok, am dat de galben acum. Eu cred că a fost roșu, galben și albastru. Da. Ar fi culmea să aud că jocul a fost făcut de români. Ceea ce nu prea cred. Astea trebuie puse invers. După cum ați văzut, le-am deschis din față de la aceasta și prima pe care am apăsat e cea mai lungă. Astea se deschid toate automat. Și dacă încep cu aceasta, aceasta o să fie cea mai lungă și prima cea mai scurtă. După cum puteți vedea, îți și apar pe mânuși culorile cubulețelor pe care apeși. Ok, acum să vedem cum trebuie făcut. Ia, e bine aici. Și... așa. Da. Ai destul de ușor acum. Cred că mai târziu o să mă bate asta. Am și un frame rate destul de scăzut la joc, adică 30 de FPS-uri. Înregistrez și cu frapsul care mănâncă al naibii de mult. Ok. Ăsta... dăm. Cred că așa trebuie să vină. Ne urcăm. Haide, prietene. Prietenul meu anemic și cu probleme de pilozitate. Haide. Sărim. Dacă continui în modul ăsta, sigur o să-l termin peste 20 de ani. Nu o să am familie. Sper, Doamne ajută. Ok. Așa cum începe dezastrul. Și acolo. Oare face de aici? Oare e bine așa? Ar trebui să fie ok. Sau nu? Cred că e mult mai simplu. Ia să vedem. Nu merge deschis.
Înseamnă că e... Nu, era bine sus, cred. Așa, că altfel n-ai cum să ajungi acolo. Și ăsta cred că trebuie să-l pornesc în aer. Sau... Nu știu. Mai încercăm o dată, dacă nu merge. Facem altă chestie. Ba da, așa e. Oh, să mai fac și eu din chestia asta. Scuze, mă scuzați de fapt. Vorbesc de ca și cum... Adică, da, cred că am zis bine scuze pentru că nu cred că e mai mult de o persoană care o să se uite la tâmpenia asta. Oh, nu. Urăsc chestiile de genul când se apropie pereții de mine. Nu, te rog, oprește-te. Sunt panicat. Te rog. Da, mulțumesc. Ok, acum. Da, acum chiar avem roșu, galben și albastru. În aceeași parte. Poate am mai avut, dar nu mi-aduc aminte, nu mai știu. Sunt destul de... Așa, nu, așa invers, cred. Ia să vedem. Trebuie să mai sar o dată. Lag, nu. Haide, te rog, să nu exagerăm totuși. Trebuie să dispară lagul. Lagul trebuie să dispară. Nu pot să cred. Așteptăm un pic. Urăsc chestia asta, am mers bine până acum. Și acum am probleme. Impresionant, apreciez acest gest mirific și înduioșător de plăcut care mi se întâmplă chiar acum și este datorat exclusiv sistemului meu extraordinar de performant. Chiar nu am nicio idee ce se întâmplă. O să pun pauză și revin.